everybody. Formal penis. Unde veți merge cu arbitru dacă nu se ia nicio măsură? Păi până unde o să... Nu știu ce o să fac cu ei până la coadă. Nu știu, cred că nu știu. Cred că nu o să... Nu știu, probabil că mă gândesc să fac și ceva până la coadă. Dacă nimeni nu ia măsuri cu ei... Păi nu știu. Băi, hai că m-am... Da, acum nu mai, gata, nu mai la o sar peste cuvânt ăsta, bă. Da, nu se poate așa ceva. Minerii au fost în 99, nu acum. Ia? Da, zice că i-a dat cu ceva în cap. Nu n-am nici eu, ia de bătaie, dar mă, eu am făcut una, ia de două de bătaie, una de ea, la una cu ăsta și ia de bătaie 2000. Nu de eu pe ce mi-e zi, nu mă ce mi-e, nu mă ce am, ce de eu, n-am ce de eu. Nu i-a dat de la Cum mă fac eu am atât, totul mi-am atât, nu mă fac și e ce aia? Nu știu și ce aia. În Muntenia este mai bine, maximele sunt cu câteva grade mai mari decât în Oltenia. Cum adică doar câteva? Păi numai atât? Doar o bâlbă mică să ne facem noi de râs că te băgăm în seamă? Tu poți mai mult, ia mai încearcă. Bună ziua! Țara noastră este în continuare în aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Vai, și ne-a impresionat, bravo! Așa ești, colosal, mai tare decât oameni cu pretenții în bâlbologie. În aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Frățică ta, ești cam prost, ai dat seama, nu? Structură verticală instabilă. Vreau să treci la pula mea de viață. Ne-am confruntat cu o situație mai specială cu ispat. Da, a fost și acea perioadă cu... Da. Să facem treabă. V-am spus până de oamă, vreau să-ți iau telefonul, l-am spus asta! Am spus lucrurile astea, de ce nu-ți iau telefonul? Luați-ar dracu. Telefonul nu de telefonul, de ce telefonul nu sună? Ești foarte. Telefonul vreau să sune telefonul, l-am spus! Vreau să sune telefonul, vreau să sune telefonul, l-am spus! Nu, mă gândesc până nu! Soluția este aici! Vreau să sune telefonul, l-am spus! Dacă nu este vreau să sune telefonul, dacă nu este mamă, ce este? Am spus că vreau să sune telefonul! Să sune telefonul, l-am spus! Am spus că vreau să sune telefonul, l-am spus! Shut the fuck up! Vreau să sune telefonul și merg după telefon, merg după telefon pentru că... Vreau să sune telefonul! Acum! Acum vreau să sune telefonul, l-am spus acum! Dacă nu este mamă, ce este, mă? Ce aici, mă, discotecă? Bag pula în rumasul tău, ce mai faci gălăgie aici, mă? Atenție! Haideți să vedem, doamnelor, vreau să sune telefonul! Acum! Vreau să sune telefonul! Telefonul vreau să sune! Dă-te în gâtul mătii. Ok, I love you, bye-bye!